Bună ziua frumos și mai vărsători, bine ne revedem, dragii mei. Astăzi vom vorbi despre bănuți și la sfârșit un pic despre sănătate, câteva cuvinte pentru perioada mai-iunie, da? Jumătatea lui mai, ultima jumătate a lunii mai și prima jumătate a lunii iunie, pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în Vărsători. Am anunțat la fiecare zodie în parte și voi anunța și la voi că am activat subtitrările în mai multe limbi. Dacă aveți prieteni vorbitori de alte limbi care nu sunt în românește, bineînțeles, sau care, nu știu, poate înțeleg românește, dar trăiesc în alte țări, în funcție de țara în care se află persoana respectivă, se activează acea limbă, da? Acea subtitrare. Așadar, dacă vreți să distribuiți vreunul dintre aceste videouri, puteți să o faceți dacă voi considerați că cineva are nevoie să audă ceea ce eu transmit pe acest canal. Ok, nu mai am altceva de anunțat, hai să trecem la treabă, să vedem pentru vărsători care este aspectul părții financiare și a sănătății pentru această perioadă. Soarele, wow, succes, eliberare, fericire, vedem aici, ceva ce tu nu ești obișnuit, îmi vine să spun, ca și cum, aoleu, parcă nu neapărat că fugi de fericire sau de succes sau de faimă, ci pur și simplu încerci să stai așa chitic și să stai la fund, adică să nu fii în centrul atenției. Mi se pare foarte interesant. Hai să vedem ce vrea să mai iasă. 8 de monede. E vorba de niște eforturi pe care tu trebuie să le faci ca să te eliberezi de această, hai să zicem, ascundere, nu știu, dar nu e corect, că nu-mi sună în românește, dar faptul că tu nu vrei să fii în centru, nu vrei să fii așa în centru atenției, sau crezi că nu meriți să fii în centru atenției. Dacă tu crezi că nu meriți să fii în centru atenției, 8 de monede îți spune muncește cu acest aspect al tău, pentru că e ca și cum îți refuzi fericirea, faima și așa mai departe. De ce? De ce? Întreabă-te de ce. Care sunt frânele astea tale? De ce refuzi să recunoști că ești o persoană care merită să fie în centru atenției? Pentru alții dintre voi, e o chestie aici care nu știu dacă neapărat nu vă convine, voi vedea ce vrea să iasă în continuare. Dar aici e vorba de eu nu accept, poate fi invers, da? Nu accept, pentru că ego-ul meu îmi spune că eu sunt cineva pe planeta asta și că există persoane care nu mă văd sau nu mă respectă așa cum sunt eu de perfect. Aici avem un ego foarte mare a persoanei perfecte. Și nu accept ca ceilalți să nu vadă cât sunt de perfect. Poate fi exact invers la ceea ce am spus prima oară, da? Atenție, este doar o interpretare pentru unii dintre voi, nu pentru toată lumea. Hai să vedem mai departe. 2 de cupe. Rege de spade și 4 de bâte. Aici se confirmă pentru prima variantă pe care am spus-o, cei care nu vreți să fiți în centrul atenției și care cumva vă refuzați acest focus care se pune pe voi în această perioadă. Voi vă ascundeți după, ca și cum cineva vrea să-ți facă poze, că tu ești nu neapărat faimos, dar ești cineva care atrage foarte tare atenția aici cu soarele, prin ceea ce tu creezi. Tu știi ce creezi, dragul meu vărsător, nu știu. Da? Pentru că tu faci aici o muncă minuțioasă și atragi foarte mult atenția, dar tu spui aici, yoga, dar nu fac chiar așa de multe lucruri. Aici e vorba despre asta. Rege de spade ne arată că tu nu accepti pentru că ți se pare într-un fel sau altul
anormal, să zicem așa, să fii tratat ca și cum ai fi cineva important, da? Tu, partea ta mentală îți zice, ok, am făcut lucruri care, da, am depus eforturi, da, am făcut, am creat ceva aici, am creat ceva foarte mișto, foarte măreț probabil, care poate fi foarte folositor pentru foarte multă lume, dar am făcut-o pentru că așa am crezut corect, da? Nu am nevoie, nu am de ce, pentru că tu de-aia nu accepti. E ca și cum, pentru mine e logic că nu am de ce să mă dau mare cu ceea ce fac, da? În schimb, totul în jurul tău spune contrariul, spune bucură-te. Bucură-te față de, nu știu, dă o petrecere, cel puțin dă o petrecere pentru a sărbători ceea ce tu ai creat. Aici vedem probabil figura partenerului de viață care poate insistă la tine și spune, băi, dar de ce nu? Dă și tu, nu știu, du-te și dă-te la ziar, probabil. Da? E o chestie interesantă pentru unii dintre voi, da? Pentru alții dintre voi, dacă aici vorbim pentru ceilalți care vorbeam despre ego foarte mare, e vorba despre dreptul meu. Este cel mai corect pentru față de mine, eu mă simt foarte bine în momentul în care ceilalți își dau seama că eforturile mele, nu știu, de a fi cineva, e vorba de că trebuie să mă respecte și de-aia ego-ul meu foarte mare iese la suprafață și zice că are nevoie să fie cumva așa mângâiat. Da? Ego-ul tău are nevoie să fie mângâiat pentru că așa crede că este corect. Dacă tu ai ajuns undeva în vârf și ai un mare succes sau ai avut succes, poate toată viața ta, din punct de vedere financiar, tu ceri la toată lumea într-un mod foarte strict și într-un mod foarte destul de rece și pe față, ceri o atenție deosebită pentru că tu ești deosebit. Da? Și aici este vorba despre inclusiv partenerul de viață. Știe că trebuie să te gâdile la ego tot timpul, da? Și să facă cumva pentru tine foarte multe lucruri care să te pună în evidență din ce în ce mai mult. Aici vorba despre, dragii mei, da, îmi pare rău să spun aceste aspecte, dar poate fi pentru unii dintre voi, da, poate fi. Că nu acceptați nimic din ceea ce voi credeți că merită, pentru că de-aia sunteți voi persoane de succes. Îmi pare rău să zic că așa poate sună flegmatic, poate din partea mea, dar nu e, după cum am spus, nu e pentru toată lumea. E un moment în care vorbesc și exprim și fizic anumite, nu știu, aspecte. Nu e pentru că mie îmi vine așa să zic despre vărsător că sunt nu știu cum. Nu. Sunt pentru că sunt foarte expresivă și tot ceea ce îmi vine în minte și ceea ce simt să transmit, n-am cum să ascund sub o mască, nu am mască. Apropo, pe acest canal, în Zodia Vărsător, am avut două doamne foarte recalcitrante. Una dintre ele, sigur, nu mai vede. Probabil că și-a schimbat de foarte multe ori, că am blocat de mult. Și-a schimbat de foarte multe ori numele și poate că și de data asta, poate despre ea e vorba, că era foarte, avea un ego de la de... Îmi spunea mie că am ego, dar era ea. Paranteză, închid paranteza, trecem mai departe, nu mă interesează. Eu, până la urmă, acest canal e casa mea și cine vine să mă înjure și să mă jignească, eu am puterea să blochez acea persoană când îmi invadează teritoriul meu. Regina de Bute. Regina de Cupe. Și As de Cupe. La capătul cărților îndrăgostiții. Aici avem conotație, voi vorbi după aia o altă interpretare a acestei talări, pentru că văd că o ia și pe o altă parte. Dar hai să continuăm cu prima variantă de vărsători care nu vor să accepte că ei fac lucruri minunate, creează lucruri minunate și lor le se pare normal să le creeze și nu vor această recunoaștere sau această faimă, nu vor să fie în centrul atenției, vor doar să păstreze, cum ar veni,
persoana iubită să se bucure împreună cu persoana iubită, da? Deci aici este ceva foarte intim pentru unii dintre voi. De aia nu acceptați să fiți în centru atenției așa pe, nu știu, pe YouTube ca mine, da? Pentru ceilalți care sunt aici cu ego-ul foarte mare, faptul că am impresia pentru unii dintre voi că aveți persoana iubită, este persoana umilă sau este persoana, cum se spune, da, îmi vine să zic umilă mai mult decât smerită. Nu cred că e smerită. E umilă, pur și simplu. Pentru că aici avem două persoane total diferite, da? Deci dacă tu inclusiv persoanei iubite îi ceri să fie foarte strictă, să te pună în evidență, să scrie despre tine, să spună la toată lumea, în toate cele 4 puncte cardinale, că tu ești cea mai minunată persoană și tot timpul să te laude, pentru că aici e vorba despre cum adică nu vede lumea cât sunt de perfect și trebuie să vadă persoana iubită și persoana iubită este o persoană care nu spun că nu te iubește, dar acest as de cupele are în spate. Pe tine te privește această persoană. Tu iubești această persoană, dar tu o iubești pentru că ea este așa cu capul plecat. Capul plecat, sabia nu-l taie. Din punctul tău de vedere, tu ești cel care are, hai să zicem așa, poartă pantaloni în casă, chiar dacă ești femeie, tu ești cea care te pui în evidență foarte mult, iar celălalt este cel umil, te iubește, dar iubirea nu este singurul motiv pentru care vorbește frumos despre tine. Probabil, nu aș spune că este frică, este dependență emoțională, ca să știi de la mine. Nu zic că nu te iubește, dar nu te iubește așa cum probabil tu crezi că este iubirea aia pe care tu crezi că e perfectă, pentru că tu meriți, pentru că tu ești perfect, ca să mă înțelegi, da? Da, pentru o altă variantă pe care o văd aici este că unii dintre voi, la locul de muncă, dragii mei, dacă aveți un loc de muncă, vedem o promovare, vedem un nou contract de muncă pentru voi care se semnează în această perioadă, o promovare cu hai să spunem, inclusiv o schimbare de statut, o mutare probabil, ori firma se mută în altă parte, ori tu trebuie să te duci în altă parte ca să dirigezi firma, poate se extinde firma și trebuie să pleci în alt oraș și aici e vorba despre o schimbare, da? Vorbim despre niște cursuri care unii dintre voi trebuie să le faceți pentru a putea fi acel conducător a acestei firme în altă parte, în alt oraș. Vorbim despre o promovare răsunătoare, vine să zic, de succes. Vorbim despre, de ce nu, o promovare care îți aduce un statut și o siguranță sau, da, siguranță mult mai mare din punct de vedere financiar. Alții dintre voi vorbim despre o asociere sau colaborare cu o instituție de stat, ar putea să fie Regele de Spade aici. O colaborare de succes pe care până acum ați refuzat-o, poate ați tot avut, hai să spunem așa, oferte din partea unor firme, ar putea să fie firme de stat, da? Nu știu, tip spitale, habar n-am ce firme de stat mai sunt. Nu mai știu, dragii mei, ce să zic, primării, da? Ați avut propuneri pe care le-ați tot refuzat, dar în momentul de față pare, da, în această perioadă, pare că ajungeți la o înțelegere și veți avea colaborări cu aceste instituții. Pentru alții dintre voi aici, sunt foarte, foarte extinsă această etalare, pentru alții dintre voi vorbim despre, în sfârșit,
se semnează un contract de vânzare-cumpărare. Dacă până acum ai fost în discuții cu banca să-ți dea un credit pentru a-ți cumpăra o casă sau un teren, aici vedem că că se încheie cu succes acest contract. Se aprobă creditul, sau te muți direct în această perioadă, în sfârșit vă dă cheia de la casă, da? Deci aici se întâmplă lucruri pozitive pentru mulți dintre voi. Pe planul sănătății nu văd niciun fel de problemă aici, văd foarte multă armonie, văd foarte mult echilibru în corp. Probabil că aveți ceva vreme de când vă ocupați intens la anumite aspecte ale îngrijirii corpului, da? Sunteți foarte stricți, din câte observ, stricți inclusiv cu partenerul de viață, să nu mănânce carne lângă voi, de exemplu, sau, nu știu, să nu pună grăsime în mâncare, de exemplu. Aici vedem destul de multă strictețe. Optul de monede este atenție la detalii, regele de spade este foarte strict, da? Și pragmatic, și îl avem aici lângă 2 de cupe, da? Partenerii de viață. Nu văd niciun fel de problemă de sănătate. Dacă există ceva probleme sau dezechilibre în sănătate, aici totul pare că s-a vindecat, nu e niciun fel de altă problemă, da? Nu pot să zic altceva. Nu mai am altceva, dragii mei, pentru voi. Vă pupăcesc și încercați să nu vă simțiți atacați, pentru că nu am spus ceea ce am spus despre cei care au ego foarte mare ca să atac. Nu, este pentru a conștientiza. Soarele este și el o carte de conștientizare. Da, nu pot spune altceva. Cine are ochi să vadă și urechi să audă, va face eforturi să schimbe ceva la ei. Cei care nu vor fi în continuare critici, inclusiv cu mine. Nu pot să spun altceva. Vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ciao!